cel târziu în mai, hidroelectrica va ieși din insolvență. Mai avem doar 4 contestații din cele 75 de contestații inițial. 71 de contestații au fost câștigate de către hidroelectrica sau pierdute de băieții deștepți. Mai avem 4 contestații pe 6 aprilie. Teoretic am putea să ne judecăm chiar pe 6 aprilie. Teoretic am putea cere ieșirea din insolvență chiar pe 6 aprilie. Astăzi, hidroelectrica este un model de companie care a trecut printr-un plan de restructurare. Cu alte cuvinte, este un model aspirațional pentru toate companiile, nu neapărat cu capital de stat, chiar și private, care s-au confruntat în ultimii ani cu probleme și la care s-a pus, problema de o manieră vitală să-și restructureze business-ul și implicit costurile. În 2012, trebuie să ne aducem aminte cu toții, hidroelectrica era compania cea mai îndatorată din România. Înregistra datorii de 5,3 miliarde de lei. Asta este suma revendicată de către cei 481 de creditori. Acest sal spectaculos de la cea mai îndatorată companie din România la cea mai profitabilă companie din România a însemnat foarte multă muncă, o muncă de echipă, a însemnat în primul rând foarte multă asumare. De fapt, ăsta este marele handicap al României, lipsa de asumare a deciziei. Și cu atât mai pregnant este această lipsă de asumare la instituțiile și companiile statului. Această transformare sau metamorfoză din cenușăreasa sistemului energetic național în regina balului sau perla coroanei, nu cum ne place să o numim, a însemnat și sacrificii. Toate aceste transformări s-au făcut cu un cost social însemnat. În 20 iunie 2012, hidroelectrica a numărat 5.239 de salariați. Astăzi, numărul salariaților hidroelectrică este sub 3.400 și va continua încă să scadă. La fel și pe cealaltă subsidiară, pe Hidroserv, unde hidroelectrica este unic acționar, au plecat aproape 1.200 de salariați din 2.600. Astăzi sunt în jur de 1.400. Deci iată că toată această reformă a presupus de la sine înțeles și disponibilizări de personal cu, evident, cu tot deranjul de rigoare.